Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și, ca de obicei, vă reamintesc cât de minunați sunteți. După o lungă perioadă de absentare motivată, am revenit să vedem care este energia momentului prezent și ce mesaje mai putem culege din mentalul colectiv. Am lipsit justificat. Fetița mea a avut niște provocări de sănătate care m-au golit energetic. În consecință, nu mi-a stat mintea la nimic altceva. Acum am pornit înregistrarea, sper să o pot duce la capăt. Dacă auziți vreun zgomot sau pe cineva strigând mama, ea este. Să vedem. Știți cum este cu planul făcut dinainte? Da, nu funcționează. Cred că numele meu de familie trebuia să fie Murphy. Între timp, curierii au găsit drumul către ușa casei mele. Mi-au mai venit seturi de cărți. Ce să facem? Pasiune-i pasiune. Avem zona de relații, zona de plan material și zona de plan spiritual, emoțional, sănătate, etc. Mai vreau pentru fiecare câte o carte. Este o energie blândă astăzi sau o respire ușurată. Ambele pot fi valabile, dar am așa o senzație de iubire și în mine și în mentalul colectiv, deci ceva bun poate se petrece și pentru voi. La relații, cuibul protectiv, cuibul iubitor, numărul 25 și poate fi înalta preoteasă și înaltul preot, iată, ceva spiritual, să aibă legătură cu voi zilele astea la nivel de relații, întâmplări care pot apărea, care au desigur o conotație spirituală. Avem eremitul, avem 10 de monede, luna, lumea și spânzuratul. Foarte multe arcane majore, ceea ce confirmă faptul că este o energie spirituală, că se petrece ceva aici înălțător, că este vorba despre suflet, mai ales că ieri a fost eclipsa hibridă de soare. Am vrut să filmez, nu a fost cu putință. Eclipsa hibridă de soare care a fost deopotrivă și luna nouă în Berbec, la 29 de grade Berbec. Un nou început, o resetare, un boost nou de energie, o transformare interioară a sinelui, care vrea să preia conducerea a sinelui înalt, care vă deschide calea către noi începuturi. Și în mai vom ajunge la Zodii când le filmez. Vom avea o eclipsă de lună de data aceasta din celălalt unghi, din cealaltă perspectivă și vom avea alt semn implicat. Veți afla la momentul respectiv. Este bine dacă știți în ce casă v-a găsit eclipsa, pentru că este una foarte importantă, este un fel de resetare, așa cumva. Este o împingere de la spate a sinelui vostru înalt să vă goliți mintea de programe vechi și să aflați cu adevărat cine sunteți și care vă este identitatea aici în planul fizic, pentru că nu sunteți cine credeți voi că sunteți sau nu sunteți doar cine credeți voi că sunteți. Și avem aici oul protector, ceva legat din minte și cuibul protector, am zis oul protector, iertați-mă, o vrăbiuță, niște mesaje, așteptăm mesaje, totul se petrece la nivel mental, sub o formă sau alta, are legătură cu pasiunea. Cineva a descoperit o pasiune nouă sau cuiva voi ați stârnit pasiunea și este o chemare, este ca o ață care trage. Pentru unii dintre voi, persoana voastră de interes caută niște răspunsuri, caută steaua, vedeți? Eremitul și faetonul merg întotdeauna după stea.
vă cheamă ceva din subconștient. S-a petrecut ceva zilele acestea, lumea, 21, astăzi suntem în 21, retrogradează Mercur, ne dă un pic de răgaz să înțelegem ce este în subconștientul nostru și să ne punem întrebări despre ce vrem, ce iubim, cine suntem, către ce ne îndreptăm. Și 10 de monede înseamnă fericire, abundență, împlinire în planul fizic, în timp ce 10 de cupe este împlinirea în planul spiritual, al sufletului, înălțarea. Avem de face cu o persoană care s-a izolat. Fecioară, avem foarte puternic fecioară aici, pești, rac, avem scorpion, săgetător și din nou pești, de semne de apă și semne de pământ, ceva ce trebuie nutrit. O persoană se gândește la voi ca la un potențial de stabilitate clară și concretă. Însă există și o conotație de trăire ascunsă aici, care posibil să împiedice în acest moment materializarea unei întâlniri dintre voi doi, să spunem. Pentru cei care sunteți în separare, voi căutați să înțelegeți dacă relația mai are vreun sens sau nu, pentru că vă lipsesc niște date concrete din această ecuație și sunteți suspendați în spațiu și în timp. Ori eclipsa de ieri și eclipsa din mai, cu siguranță, pentru că se suprapun ca energii, vă vor îndemna să luați atitudine și să hotărâți clar direcția concretă a vieții voastre. Cineva poate fi aici la depărtare de voi, nu sunteți în același oraș, sunteți într-o pauză, cu siguranță zilele acestea nu ați vorbit, unii poate de ceva timp, alții vorbim aici doar despre câteva zile, dar energia lunii este una feminină, este una iubitoare în anumite momente, însă cu această frecvență de protecție aici, cineva v-a stârnit vouă interesul foarte, foarte blând, foarte iubitor și de cealaltă parte, unii dintre voi ați stârnit interesul foarte, foarte, foarte profund cuiva. Ați atins o coardă sensibilă. Haideți să vedem despre ce este vorba aici. Să mă iertați, vă rog, dacă sunt mai stângace, am un mic tremurat de mână, am dormit foarte puțin zilele acestea. Când spun puțin, spun 2 ore pe noapte, dar am simțit nevoia să fac și altceva ca să mă eliberez puțin de a mă simți vulnerabilă. Cei care aveți copii înțelegeți despre ce este vorba, te simți vulnerabil și neputincios. 4 de spade. Cineva tace și se gândește la voi, dar se gândește profund, să știți. Pentru cei singuri, aveți pe cineva în preajmă care vă place foarte mult, foarte mult. Ați atras atenția cuiva, dar nu va acționa. Nu va acționa deloc. Să vedem de ce. Iar pentru cei care sunteți în separare, persoana la care vă gândiți voi acum are niște provocări. Este epuizată într-o anumită privință. Am un profund sentiment aici de trăirea cuiva care a ales să-și facă o familie, a fost în căutarea planului material, a afirmării a unei familii tradiționale și s-a înșelat profund în alegerea partenerului. Iată-l că a ieșit marele preot de mai devreme, o relație tradițională, unii dintre voi aveți de-a face cu cineva căsătorit, dar chiar și așa, deși este un impediment legal, să spunem, trăirea tot este acolo. Și a venit această vibrație a incertitudinii. Ce să facem? Persoana la care vă gândiți voi se întreabă ce să fac. Analizează foarte bine potențialul din viață, probabilitatea de a face ceva în legătură cu voi, vrea să facă ceva, dar în acest moment este la nivel mental totul, nu indică niciun fel de acțiune energia. 8 de spade, o ușoară anxietate. Cineva s-a blocat în spațiu și în timp, pentru unii dintre voi cu gândul la voi.
Ați dat buzna în viața cuiva sau cineva a dat foarte puternic buzna în viața voastră într-un anume context și unul dintre voi sunteți singur și fără obligații, iar celălalt este căsătorit. Și atunci înțeleg acest 2 de spade care spune ce facem, pentru că este clar că ne simțim, posibil să vă și doriți, dar cu luna aici, dar se stă pe loc. Pentru cei care sunteți singuri, vă doriți o relație stabilă, vă doriți dar aveți un blocaj. Aveți un blocaj, domnilor, la nivel de încredere în voi înșivă, unii dintre voi, iar doamnele la nivel de feminitate. 8 de monede. Este o carte care îmi arată progres. 8 este o carte care indică progres, dar este un progres tot așa, fiecare pe cont propriu. Fiecare dintre voi doi în acest moment, pentru cei care se regăsesc în etalare, vă gândiți să acționați și veți face ceva, dar nu este un numitor comun, adică fiecare dintre voi este ca și când l-ar curta pe celălalt, dar în forma și maniera proprie. Pentru alții dintre voi, persoana voastră de interes se gândește la voi și este preocupată de statutul vostru actual. Ca nu cumva voi să fiți deja într-o relație. Și da, motivul pentru care nu acționează este frica. Frica că ar putea fi respinsă această persoană. Și stau la distanță, vă urmăresc, dar să știți că acest cavaler de spade este cea mai activă carte din tarot. Vă veți trezi așa de pe zi pe alta cu un bună ce mai zici. Știți vorba cântecului. Această persoană are niște frici puternice. Simt o teamă de respingere profundă, posibil în copilărie să fie avut această rană activată, iar aici avem lumea. Iar lumea spune că dacă aveți pe cineva acum în minte, absolut orice este posibil. Vorbim despre sistemul binar din programare 1 și 0, care indică faptul că cineva este la butoane. Acel cineva sunteți voi și cealaltă persoană. Deci din mâinile voastre poate acum să iasă ceea ce vă doriți. Ce mai avem aici? Mai vreau o carte să văd ce este cu acest cavaler de spade. Cineva vrea să comunice cu voi. Gândește foarte mult la ce ar urma să zică. Să știți că este cineva deștept care caută, în primul rând, să-și securizeze monologul sau dialogul sau conținutul spuselor, dar în egală măsură este și cineva impulsiv care încearcă să se cumpăteze pe sine pentru a nu posibil repeta o greșeală din trecut. Da, pasiune, pajul de bâte. Exact cum presupuneam, ați stârnit pasiunea cuiva sau cineva va stârni vouă pasiunea și este greu de conținut această flamă, această flacără, această scânteie aici, pentru că vorbim despre foc. Și pajul de monede, după cum spuneam, acea rană de abandon, aș face ceva, dar îmi este teamă să nu fiu văzut sau perceput greșit. Persoana la care vă gândiți voi acum simte ceva pentru voi, în mod cert și evident, dar are o reținere, o teamă, fie voi cumva păreți superior energetic lor, fie chiar sunteți mai stabil financiar sau contextul vostru actual, prezent, statutul vostru nu le permite să facă neapărat ceea ce își doresc. Vreau aici o carte din cel mai blând, efectiv, set de cărți, oracol, cred că am peste 100. Este cel mai blând cu putință. Ce conotație, ce vibrație are interacțiunea dintre voi și persoana voastră de interes acum? Este una de suflet? Implică suflet sau doar pasiune, sexualitate? Este o conexiune puternică ancestrală aici, este o chemare profundă pentru cei care credeți în vieți anterioare, o conexiune ancestrală veche între două suflete care s-au mai cunoscut și da, sunteți conectați, a trebuit să vă întâlniți.
Conexiunea dintre voi există cu desăvârșire. Abundență este o conexiune care vă învață iubirea necondiționată, transcendența, împlinirea de suflet, acceptarea fixă așa cum sunteți și cum sunt. Deci este o conexiune care vă duce la descoperirea sinelui și la a vă accepta exact așa cum sunteți și implică o decizie pe care cu siguranță o veți lua voi sau cealaltă persoană. Mi-am mai făcut aici cu ochiul acest set foarte plutonian și am simțit nevoia de Scorpion și de Pluto. Cea mai bună carte care ar deschide, care ar descrie ce acțiune ar lua această persoană acum. Îndrăgostiții. Simte pentru voi tot ce am enumerat anterior, tot ce am descris. Este o conexiune profundă, înrădăcinată în spațiu și în timp. Vă atrageți realmente, sunteți interconectați, spiritual, sexual, sufletește, vibrațional și, din nou, cartea deciziei. Mi s-a mișcat lampa din senin. Juju. Și pajul de cupe, pentru că există sentimente aici. Este o chemare a sufletului care nu poate fi evitată. Să mergem mai departe către planul material. Mi s-au răcit mâinile dintr-o dată, deci aici este ceva de suflet. Grădina, ce am plantat, acum culeg, 27. Trebuie să mă întorc cu picioarele pe pământ, puternic și clar și concis. Și avem Regina de cupe, Temperanța, 3 de cupe, Asul de bâte și Faetonul. Foarte mulți dintre voi veți descoperi în voi o nouă direcție, o nouă pasiune, o nouă chemare, un nou talent ancestral pe care îl aveți și îl puteți explora acum pentru a vă deveni profesie. Regina de cupe spune ceea ce îmi doresc. Temperanța spune că este în regulă, că este un echilibru între yin și yang, între ceea ce simțiți voi acum care vă aduce bucurie, că puteți merge fără obstacole către împlinirea voastră profesională și materială, iar Asul de bâte spune că da, este chemarea spiritului, este flacăra, este pasiunea, este tot ce trebuie aici. Ce simt aici? Că s-ar putea ca prin locul de muncă al vostru sau al persoanei voastre iubite să vă fi cunoscut. Dacă ar fi să vorbim despre o relație, și mai simt că prin locul vostru de muncă sau al unei persoane puteți cunoaște pe cineva. Deci are legătură cu serviciul cuiva, cu o acțiune profesională aici. În plan material, lucrurile par bune. Unii dintre voi puteți depăși o provocare care are legătură cu o moștenire, pentru unii dintre voi lăsată de mama, care vă aduce foarte multă bucurie. Poate sunteți 3 frați, care se încheie în mod echitabil la notar sau că obțineți un rezultat în instanță îmbucurător. Vedem pisicuțele. Nu pisicuțele, setul acela special cu animale pe care îl îndrăgesc foarte mult. Împărăteasa, abundență și realizare. Pe plan material veți avea o realizare, fiecare dintre voi în contextul în care vă regăsiți acum și în situația în care vă regăsiți acum. Dacă traversați ceva provocări materiale sau profesionale, acestea se risipesc din calea voastră, iar drumul va fi complet deschis către ceva ce vă doriți voi. Planul medical, emoțional, spiritual. La distanță de casă, 35-8, planul fizic, împărăteasa și înaltul preot, se naște ceva solid aici, Asul de monede. Înalta preoteasă, i-am invocat bine. 9 de monede și magicianul și împărăteasa. Da, dragii mei, nu știu ce a fost cu energia astăzi, dar cei care mă urmăriți acum, într-o măsură sau alta, sub o formă sau alta, veți experimenta
în cel mult 6 luni de acum încolo ceva foarte bun și măreț în viața voastră. Unii dintre voi începeți o relație nouă, alții dintre voi puteți deveni părinți, alții dintre voi veți cunoaște dragostea adevărată. Nu să vă împăcați dacă sunteți separați cu cineva neapărat, ci dragostea adevărată. Acea dragoste care e făcută pentru voi, care merge ușor și pentru care nu vă uitați la citiri în tarot. Aici văd că cineva își dorește să fie liber sau voi vă doriți ca cineva să fie liber. Văd că aveți sentimente sau cineva are sentimente pentru voi foarte puternice sau o atracție, cel puțin cu magicianul aici, foarte puternică. Văd o materializare stelară, realmente cosmică, a cuiva și văd că sunteți pe o linie de destin temporală foarte bună. Medical vorbind, atenție la plămâni, atenție la stomac, cum am avut și eu săptămâna aceasta provocările cu cea mică, cu enteroviroza. Împărăteasa, o naștere, cineva poate să nască aici ceva sau nașteți iubirea vieții voastre, vă cunoașteți iubirea vieții voastre. Of, frumos! Cine spune împărăteasa aici? Regina de băte. O iubire ca în filme, știți, că așa îmi place să spun. Cunoașteți o persoană care știe ce vrea. Persoana asta când deschide o ușă undeva, ceilalți din jur, tac. Așa de pasională și de multă încredere are în sine și așa energie puternică și vibrație bună emite. Da, implică ceva ascuns aici, dar este și o conexiune foarte spirituală. Iar pentru Asul de monede vreau o carte. Pajul de băte. Dintr-o chestie hilară și amuzantă puteți ajunge la ceva cosmic și lumea, pentru că așa trebuie să se întâmple. Fix astăzi Mercur a retrogradat în Taur. Pe Mercur retrograd apar în viața noastră sau reapar în viața noastră persoane din trecutul nostru, din această viață sau din vieți anterioare, care trebuie să fie în viața noastră, care trebuie, din nou, reiterez, trebuie. Talismanele. Un fluture, un început care transformă iubirea, o iubire nouă, mesaje, multe discuții, dar discuții de suflet, care vă dau fluturi în stomac. Un vărsător. Voi sau persoana cealaltă aveți marcaj pe vărsător, fie Venus în vărsător, Luna în vărsător sau ceva marcaj pe vărsător. Este și orgoliu aici, potențialul de relație de aici sau de iubire de aici va trebui să vă scuture sau trebuie să vă scuturați de ego pentru a putea ajunge la ceva stabil. Credem în iubire, da, credem în iubire. Această margaretă care vorbește despre ceva royal, despre ceva delicat. Pomul cunoașterii, rădăcini. Rădăcina este o persoană cu care vă puteți ancora în realitate, puteți prinde rădăcini, vă puteți așeza la casa voastră sau revine cineva cu care aveți o istorie acolo, Saturn în pești. Urmăriți-vă hărțile natale și vedeți pe unde aveți planete în pește acum, din nou lumea, un început și un sfârșit organic, o bucurie teribilă, vă aliniați vibrațional cu un suflet cu care trebuia să vă aliniați. 78 sau 87 avem aici, sau 15, care este diavolul, o legătură pasională, erotică, puternică, dar și 6 îndrăgostiții și o alegere. Puterea, orgoliu, trebuie schimbată vibrația din sexualitatea diavolului în gentilețea actului în sine, pentru că este foarte multă pasiune aici. Avem un cal, rapid totul, energie puternică aici care poate arde, mistuie, iată, după cum spuneam, este o energie joasă aici, trebuie elevată. Avem racul aici, avem berbecul, racul,
ceva înțelept, elefantul puternic. Este o energie puternică, o conexiune puternică aici între voi sau veți experimenta alături de cineva un talisman, un omen care întărește faptul că așa trebuia să se întâmple. Avem un pește aici, marcaj puternic pe pești sau este o iubire de suflet profundă, un nasture, ceva frumos, dar care trebuie cusut, trebuie clădit. Avem miracol, da, este un miracol pentru foarte mulți dintre voi. Avem o împărăteasa, o naștere, se naște ceva frumos. Avem un pepene, este nevoie de apă și zahăr. Ceva dulce, este ceva bun, ceva gustos. Durează, se va coace cam prin vară. Ca inițiale avem CRD, KOSY, soi. Soia. S-ar putea unii dintre voi să aveți intoleranță la soia sau pur și simplu să fie soi din spaniolă sau din portugheză. Cine sunt, să descoperiți cine sunteți voi, sinele vostru, dar și în preajma altei persoane care vă arată și vă oglindește o altă perspectivă de-a voastră. Un rac, ceva de suflet, ceva de inimă se poate întâmpla aici. Poate unii dintre voi locuiți pe lângă un golf sau are legătură cu un golf mașină, persoana aceasta, sau cu ceva brand nemțesc, să nu limităm mesajul. Un trandafir, văd un trandafir aici, un trandafir alb, poate pentru unii dintre voi are vreo legătură, sau un trandafir galben. Unii dintre voi veți avea un șoc, hai să-i spunem frumos, că eu nu livrez vești care pot provoca un șoc și un pește, un șoc emoțional, dar care este ok, adică o surpriză foarte plăcută la nivel de suflet, nu credeți că așa ceva se poate întâmpla. Reluare și redare, o redare, ceva, experimentați ceva foarte, foarte înălțător. Veți trage o concluzie, veți fi în fața unei concluzii, va trebui să o luați. Poate persoana la care vă gândiți voi este cochetă, aranjată, pedantă și foarte atentă la micile detalii. Rock, poate cineva ascultă muzică rock sau este artist. Văd aici lacrimi, sper să fie de bucurie, să fie efectiv, să nu vă puteți conține emoția. Are legătură cu linia temporală de destin pe care sunteți, cu ceva ce ați creat. Cod, avem un cod. Da, codul pentru mine înseamnă o linie de cod din programare care spune că v-ați programat reciproc să vă întâlniți sau că există ceva cu un sens de predestinare aici, fie cel mai bun prieten al vostru sau cunoașteți pe cineva într-un grup de prieteni care devine această dragoste de suflet pentru care vine din trecut, fie rezolvați ceva în programare, se pot cu fluturele aici mă gândesc și cu păunul să fie un virus, un bug, cum spuneam noi, o disfuncționalitate care se repară și dragostea redevine, reapare. Sunteți ok dacă mergeți la medic? Da? Cineva foarte nobil, foarte rafinat, așa, ori voi, ori cealaltă persoană, sau sunt foarte înțelepți, foarte rafinați emoțional și maturi. Cineva va risca ceva. Cu riscul și cu acest cal aici, riscă pentru suflet, riscă din suflet. Cuiva este dor de voi, simte dor. O persoană se gândește cu dor la voi, are legătură cu țările nordice, iată. Țările nordice. Cu un vest al țării, poate chiar cu Oradea este un oraș în România, dar cu un vest. La vest de voi, cumva, sau în sud de voi. O comunicare, aici am sword, îmi lipsește W, dar nu pot să primesc totul ca pe Google în mesaje.
Veți comunica. Deci Excalibur intervine aici. O comunicare clară. Veți sta față în față și veți vorbi, vă veți privi în ochi. Ce vrei de la mine? Aud. Și aici simbolul peștelui îmi spune iubire. Iubire. York, UK-ul, avem aici UK-ul, poate are legătură cu o insulă sau cu ceva foarte vechi, cu ceva foarte mistic și din mitologie, pentru că UK-ul are așa, mai ales în partea Scoției, multă încărcătură, multă vibrație. Cineva care poate lucrează într-o firmă mare, într-o multinațională, dar nu neapărat, în customer service, poate fi în relații cu clienții sau lucrează cu foarte mulți oameni, în rețele de oameni sau în rețele pur și simplu. Aveți grijă la înțepături. Dacă vă știți alergici la înțepătura de albine, atenție la asta. Așa, haideți să vedem semnele astrologice. Așa, la relații avem pești, rac, fecioară, fecioară din nou puternic, scorpion, săgetător, pești, avem vărsător, taur, balanță, foarte puternic balanță, gemeni din nou, fecioară din nou, scorpion, fecioară din nou, gemeni, balanță, săgetător, berbec, taur, gemeni și rac. La planul material avem pești, săgetător, rac foarte puternic și toate semnele de foc, berbec, săgetător, leu. Iar la planul emoțional, spiritual, avem toate semnele de pământ, taur, fecioară, capricorn, avem taur sau balanță, gemeni, fecioară, berbec, pești sau taur, berbec și săgetător. Dragii mei, cam atât pentru astăzi. Sper să ne reauzim cu bine și data viitoare, să reușesc să-mi reintru în ritm. Mi-era dor de voi, nu v-am uitat și să fiți bine, sănătoși cu toții. Vă îmbrățișez cu drag. Pa, pa!